Te-ai gândit să dai de A1 la 16 ani? În acest clip o să-ți explic ce înseamnă această pasiune de la un puști începător, fără permis, doar înscris în școala moto. Salut, sunt David, am 16 ani, că altfel nu puteam să dau de A1 și în momentul în care urma o să-ți explic de ce am ales această pasiune, de ce am vrut permisul și alte detalii. Așa că imediat schimbăm cadrul și ne auzim. De început, trebuie să înțelegi ce înseamnă A1. A1 este o categorie de permis pe care o poți dobândi la 16 ani. Îți dă voie să conduci motociclete până în 11 kW, 125 de cm3, adică vine undeva la 15 cai, pentru că la început auzeam această vorbă: ce recomanzi pentru A1, ce recomanzi pentru A2? Eu mă gândeam, ce motor recomanzi pentru autostrada A1, ce motor recomanzi pentru autostrada A2? Nu, A1 și A2 sunt categorii de permis. Asta înseamnă, când întrebarea asta, ce recomanzi pentru A1, înseamnă ce motocicletă ar fi cea mai potrivită pentru A1. Aici este alt subiect pe care s-ar putea să-l dezbatem într-un alt clip, pentru că, părerea mea, nu există motocicleta potrivită pentru aceeași persoană. O să dezbatem acest subiect. Acum că am clarificat acest lucru, mai există două categorii strict pe partea de moto. A1 deja l-am spus, A2 îți dă voie să conduci motociclete de aproximativ 35 de kW, asta însemnând 47,5 cai putere. Nu știu, am scris ceva aici, hai să spunem 47 de cai. Poate să fie de la 250 de kW, de centimetri cubi, până la 700-650, vezi mai des. Și A-ul este categoria de permis pe care o poți lua la 24 de ani, că am uitat să zic asta. Deci A1 este la 16 ani, A2 este la 18 ani și A-ul este la 24 de ani sau cu 2 ani de experiență de A2. Adică dacă tu ai luat la 18 ani A2, tu poți la 20 de ani să iei A1 normal. Și având A, poți să conduci orice tip de motocicletă. Nu contează că e de capacitate cilindrică mică, de capacitate cilindrică mare, orice motocicletă o poți conduce. Și acum, de ce acte ai nevoie pentru a lua permisul la 16 ani? Păi, în primul rând, ai nevoie de un cazier judiciar. Te duci la orice secție de poliție cu buletinul tău, s-ar putea un părinte. Eu am fost, de exemplu, cu tata. Mi-a cerut doar buletinul meu, eu mă așteptam să ceară și buletinul tatălui meu, așa că i-am dat buletinul, mi-a scos cazierul pe loc, cred că nici 5 minute n-a durat, am luat, l-am băgat în dosar și am plecat. După o să ai nevoie de acea adeverință notarială. Aș fi pus o poză cu o foaie notarială, însă se împarte pe mai multe capitole, mai multe părți și nu găsesc un exemplar clar pe Google, așa că nu am o poză să vă pun, pe care la orice notar te duci cu ambii părinți, trebuie să semneze amândoi din ce știu, sau în cazul de părinții tăi sunt divorțați, asta sincer să fiu nu știu, că nu m-a interesat și n-am fost în acest caz. Cred că îți trebuie și un act în care să arăți că sunt divorțați, cred că actul de divorț, chiar nu știu, nu vreau să zic vreo prostie, te duci cu el și are, cred că, un singur părinte sau ambii, nu știu asta, nu vreau să zic, că habar n-am. O să mai ai nevoie de o adeverință medicală. Eu am uitat această adeverință medicală. O să ai nevoie nu la înscrierea la școala moto, o să servească atunci când îți faci analizele. Eu am uitat această adeverință, din acest motiv mi-a întârziat puțin înscrierea, mă gândesc, chiar nu știu ce să zic. Eu m-am înscris, spre exemplu, la Formoto, o să aveți toate detaliile în descrierea acestui clip, ca să vă puteți interesa în caz de doriți să faceți și voi, să urmați această școală. Așa că nu uitați și de adeverința medicală, că e cea mai importantă, și cam atât cu actele importante de care ai nevoie. Sunt, cum am spus la început, nici măcar n-am făcut prima oră. Bine, cred că după ce o să vedeți acest clip, cred că deja am făcut orele. Cred că o să pun pe Instagram o poză și o să vă arăt, să aveți link în descriere și la Instagram, pascal.david8. O să revin cu mai alte detalii în clipurile următoare, cum a fost experiența mea, dar poate te întreb de ce am ales eu să iau A1, cum de mi-a venit această idee și cum de m-au lăsat ai mei. Păi, în primul rând, îmi place foarte mult pasiunea, nu ai ce să spui. Această lume moto îmi place foarte mult, adică de când am început să mi-apară pe YouTube, pe TikTok, pe Instagram, nu contează unde, poze, filmări, clipuri,
această comunitate frumoasă, nu te știi cu niciun motociclist, te saluți cu el, asta îmi place foarte mult, plus nevoia nu foarte mare, dar când am nevoie chiar simt să pot să mă duc, iau orice mijloc de transport, motorul mi se pare cel mai rapid mijloc de transport, pe lângă metrou, pe lângă altele, stând și în București, nu știu, mașina fac foarte mult, așa motorul, știu, l-am luat, m-am dus, am ajuns, mi-am făcut treaba. Acum, cum de te-au lăsat părinții tăi? Păi le-am spus aceste motive pe care v-am spus și vouă. A fost puțin reticent la început, mama a spus că nu, tata a zis hai că vedem, până la urmă am ajuns să încep. Așa că nu am ce să vă spun nici pe partea asta, pur și simplu le-am zis aceste motive și au zis ok, hai să vedem ce putem face. Și acum, ce vreau să fac pe acest canal? Păi, în primul rând vreau daily vloguri, îmi plac foarte mult daily vlogurile, după motovloguri, plus parte de editare, foto și video. Aveți, cred că pe canal o să găsiți și un clip, un before and after, sunt foarte la început, încă îmi fac și clipuri, portofolii, încă îmi fac toate lucrurile astea, cam asta vreau să fac și pe acest canal. În special motovlog, adică poate o să avem cândva și câte o ședință de editare, foto, video, dar nu știu foarte mult nici pe părțile astea, de asta vreau să învăț și să și postez, să văd și o părere pe partea de motovloguri. O să mai dureze ceva timp, plus până o să-mi iau și motorul sau dacă o să iau permisul sau până o să iau permisul, va mai dura ceva cu motovlogurile, asta nu înseamnă că nu putem face alte părți. Așa că dacă ai o sugestie și o părere, putem să dezbatem în secțiunea de comentarii sau într-un clip viitor, așa că nu ezita să-mi comentezi orice parte, sugestii, o părere, că poate eu nu sunt de acord, spre exemplu, tu îmi spui acum în comentarii, nu sunt de acord cu motorul. Ok, vedem și motivele, așa că orice comentariu contează, ajută și ca să înțelegem toți, nu doar partea de motociclism, adică o lăsăm de un pic deoparte, și partea de editare, foto, video și daily vloguri și toate lucrurile astea. Eu am fost David, ne vom vedea data viitoare, pa, pa!